Belu, rege tânăr din vremea cea căruntă, pe zeii vechii dacii i-a fost chemat la nuntă. Frumos au ars în flăcări prin osul de pe vatră, pe când intrară oaspii sub bolțile de piatră. În capul mesei șade Zamolxe, zeul getic, celesne urcă lumea cu umărul atletic. În dreapta lui, sub vălul de ceață, mândrul soare, în stânga șade luna, sfioasă, zâmbitoare. Din sale depărtate pătrunde zvon de armă. Prin el, cimpoiul schitic pornește dulcea-i larmă, trezind greoiul ropo de dans, căci la un loc toți oaspeții mai tineri loveau baltage în joc, iar tinerile fete, cu ei jucând de-a valma, se învârt și se mlădie ușor, sunând cu palma. La mijlocul de masă, pe tronul șade el, cu plete lungi și negre, întunecos, Brigbel, și răzimat pe spată, al zeilor fiastru privea-n ochii miresi al cerului albastru, frumoși ca două basme, izvoarele uimiris. În părul lung de aur se învălea Tomiris. Încolo voievozii, boierii după treaptă, șoptesc cu admirare în barba înțeleaptă, când spune cântăresul povești din alte vremuri, de rești de-a căror fapte te miri și te cutremuri. Spuneau cum din deșerturi, ce nu mai au hotară, venit au de la Nilul cu tainice izvoară, pe negrele corăbii, cu mii de mii de gloate, stăpânul pe Egipet, cu averile lui toate. Apoi veni acela ce-au frânt pe Minotaur, Tezeu, să cate lâna cu mițele de aur. Apoi, târziu în urmă, veni străinul oaspe, clădind pe Istru poduri, Dariu al lui Staspe. Un rege ce în lume nu-și găsea loc să încapă, în Dacia venise cerșind pământ și apă. Și mai spunea bătrânul de neamuri curgând râuri, din codrii răsărite, ieșite din pustiuri, și cum pieiră toate, pe rând, precum veniră, și cum, cătând norocul, mormântul și-l găsiră.